Și uite ce frumos încearcă să intre deja cu directa de dreapta din prima. Nu mai pregătește cu jabul, ci cu directa de stânga. Nu mai pregătește cu jabul, ci aruncă stânga din prima pe directă. Împinge mult brațul. Ce frumos. Aici dreapta lui Lucian. Iarăși, foarte. Superb. Stă acolo. Stă pentru că l-așteaptă pe Lucian să greșească, să vină în zona lui de lovire și eventual să se prindă. Uite cum a aruncat croșeul de dreapta. Când a simțit că Lucian a coborât brațul, a dat și el croșeul de dreapta, imediat. Uite, în sfârșit o stângă frumoasă a lui Lucian. A fost în gardă, dar a fost cu toată forța pusă pe Glenn Johnson. Dacă nu reușește să-l deschidă cu adevărat pe Johnson, va fi obligat să-l provoace. Încep să vină foarte aproape, Johnson începe și el să facă multă mișcare de corp, tocmai pentru a-l obliga pe Lucian să iasă și el. Uite, din nou. L-a simțit probabil Lucian. Un meci frumos care place și publicului, ne place și nouă meci. L-a cipit. Un avantaj al lui Lucian, dar în același timp și al lui Glenn Johnson este faptul că cei doi s-au pregătit împreună, am înțeles, în această vară, Glenn Johnson fiind lui sparring partner. Foarte frumos, a mers stânga și apoi imediat dreapta. Ce tare l-a prins cu croșeul ăsta. A intrat frumos și dreapta lui Johnson. Dar este lipsit de forță și nu poate să prindă în plin nimic. Dar atenție, Johnson mai are o șansă, are șansa sportivului cu brațul puternic. Și cred că va încerca, va trebui să încerce să dea o lovitură. Nu mai are nimic de pierdut în momentul de față. Încă o stângă foarte frumoasă. Cearcă și Johnson dreapta. L-a prins exact pe revenire, pe schimbarea de direcție a lui Johnson.